Dumnezeu să te binecuvânteze. Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Începem o nouă săptămână și aș vrea să încep cu rugăciune. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această săptămână nouă, o săptămână în care vrem să învățăm, să ne apropiem de la Tine și cuvântul Tău să schimbe inima noastră, mintea noastră și să ne apropiem mai mult de Tine. Și mă rog să-mi dai cuvinte pentru ca ceea ce voi împărtăși să fie de folos, să fie de folos pentru zidire, pentru îmbărbătare, încurajare, îndreptare. Mă rog în numele lui Iisus. Amen. Dumnezeu să te binecuvânteze. Citim, ne întoarcem în Estera, toți suntem în cartea Esterei, chiar dacă uneori am anumite fac anumite ocol care parcă nu mai suntem în cartea Esterei, dar toți suntem în cartea Esterei, capitolul 3, și voi citi din nou începând cu versetul 10, Ester 3, începând cu versetul 10. Sunt textele care le-am citit deja, dar acum aș vrea să văd un alt aspect. Când ne uităm la cartea Esterei, de fapt nu studiem doar cartea Esterei până la urmă, pentru că atunci când am început în a studia această carte, un lucru despre care am spus este vrem să studiem această carte dintr-o perspectivă foarte specifică. Atunci când studiem o carte, există mai multe perspective care putem studia o carte. De exemplu, unul poate studia cartea Esterei dintr-o perspectivă istorică. Altul poate studia dintr-o perspectivă de culturală. Altul poate studia cartea Esterei dintr-o perspectivă gastronomică. Zic asta pentru că sunt așa multe mese în cartea respectiv, ar fi interesant să vedem dacă printre așa mese ce aveau pe masă, dacă aveau și ciolan afumat acolo, ar fi un studiu extraordinar. Dacă îl faci, să-mi spui, aș fi interesat dacă aveau și așa ceva atunci. Nu, da, poate, că eram să zic, pe stai puțin, poporul evreu, ei nu mâncau porc, dar aici totuși nu suntem la popor evrei, suntem într-o împărație unde evrei trăiesc acolo, dar nu ei dictează, ca să zic, regulile. Deci poate exista ciolan acolo. În fine. Deci poți să studiezi și din punct de vedere gastronomic. Sau poți să studiezi cartea Esterei dintr-o perspectivă teologică. Și așa mai departe. Dar lucru care l-am spus este, ne uităm la cartea Esterei pentru că ni se descrie o împărație. Așa începe cartea Esterei. Ni se descrie un împărat și împărația lui și întinderea împărației și slujitor și apoi ce se întâmplă în împărație. Și asta este perspectiva. Ce se întâmplă într-o împărație? Asta este perspectiva. De aceea, de exemplu, nu o să mă auzi vorbind prea mult de lucruri istorice, de lucruri culturale și așa mai departe. Au importanța lor, dar deja în 15 minute de obicei nu mă încadrez. Dacă e să studiem în toate perspectivele cartea, ne-a luat foarte mult timp. Dar eu personal am considerat să studiez perspectiva care este cea mai importantă pentru mine. Că până la urmă să studiez din punct de vedere gastronomic, da, poate ghidi la inteligența mea sau culturală, ghidi la inteligența mea, dar cu ce mă ajută spiritual să cresc? Zero, nimic. Dar dacă studiez din punct de vedere al împărației, ca să înveți principiile, ce se întâmplă într-o împărație, și știind că ce se întâmplă în împărația respectiv, deși este o împărație, să zic, pământească, are anumite umbre a unor principii, dar nu a unor realități spirituale. De exemplu, se vorbește despre tronul împăratului, noi știm că în cer există un tron. Da? Deci, asta este perspectiva. Da? Deci,
studiem cartea Esterei, dar de fapt, mai bine spus, studiem împărăția trecând prin cartea Esterei. De aceea uneori ai impresia că nu mai vorbim de Estera. Pentru că, de fapt, nu ea este tema principală a studiului. Este împărăția. Și împărăția este mesajul principal al Domnului Iisus. Când Domnul Iisus predică despre pocăință, nu predică pocăința pentru pocăință. Nu zice pocăiți-vă că așa este bine. Nu zice pocăiți-vă că o să fiți oameni morali. Nu asta este scopul. Este pocăiți-vă pentru că împărăția cerurilor este aproape. Deci chiar și pocăința ne cheamă la pocăința din perspectiva împărăției. Tot mesajul lui a fost despre împărăție. Toate pildele au fost despre împărăție. Este Domnul care ne spune, căutați mai întâi împărăție. Deci, acum încerc să reamintesc de unde am plecat, unde suntem. Cred că este important să fac asta, mai ales că am avut un ocol mare, cum am zis. Chiar săptămâna asta mai eram un pic așa, să zic că mai erau anumite lucruri de spus, dar am zis, nu, e timpul totuși să mergi din nou în cartea Esterei și să vezi alte lucruri care sunt acolo. Deci asta este perspectiva cu care studiem această carte. Ce se întâmplă într-o împărăție? Domnul Iisus zice așa, dacă nu te naști din nou, nu vei vedea împărăția lui Dumnezeu. Dacă nu te naști din apă și din Duh, nu vei intra. Hai să mă întorc acolo. Acum fac, mai spun anumite lucruri care l-am mai spus, dar cred că este bine pentru că după ce am mers, după mult ocol, e bine să reamintim de unde am plecat și în ce direcție mergem. Domnul Iisus spune așa, drept răspuns Iisus i-a zis, Ioan 3:3, adevărat îți spun că dacă un om nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Nicodim i-a zis, cum se poate naște un om bătrân? Poate el să intre a doua ori în pântece Maicii sale să se nască? Iisus i-a răspuns, adevărat îți spun că dacă nu se naște cineva din apă și din Duh, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu. Mai întâi trebuie să vezi împărăția și apoi poți să intri în împărăție. Și este și logic. Nu poți intra într-o casă care nu o vezi. Încearcă și spunem cum a fost. Încearcă să intri într-o casă care nu o vezi. Data trecută am zis, nu poți să intri într-un loc care nici nu știi că există. Acum zic, încearcă să intri într-o casă care nu o vezi. Spune-mi cum e. De fapt, acum chiar unde înregistrezi în această casă, în timpul războiului, o mărturie pentru a da slavă lui Dumnezeu. Este război și e război civil. Mai bine război normal, clasic. Pentru că militar ascultă de ordin unor general. Dar când ai război civil, sunt populații care se omoare. Nu există un general care să zică nu vă mai bateți. Da? E greu de controlat populații. Deci război civil e mai crud decât și celălalt e crud. Asta civil e mai crud. Dacă îți dau anumite detalii, o să-mi dai dreptate. Dar nu este cazul să dau detalii aici. Dar în acest război, trupe înarmate au intrat exact în cartier unde stau, în casa unde sunt acum. Și asta e mărturia unui pagan. Îmi place când un pagan spune o mărturie, adică mărturisește ceva și recunoaște că nu poate explica. Știe că nu are explicații logice. Și tu știi că e o minune de la Dumnezeu. Dar el, fiindcă e ateu, îi vine greu să spună că e o minune. Da? Dar recunoaște. Deci mărturia a cineva care nu crede în Dumnezeu zice, Glenn, nu înțeleg. Aceste trupe înarmate au intrat în fiecare casă. În jurul
case voastre, adică case unde chiar înregistrează această proteină. Și zice, dar la voi n-au intrat, parcă n-au văzut casă. Și am zâmbit. Asta e perspectiva, parcă n-au văzut, dar perspectiva mamei care era aici, care îmi povestește asta, zice, tot ce ziceam Psalmul 91, ziceam, cel care sta la umbra acel atot puternic. Zice Glenn, auzeam în jur ce se întâmplă, dar m-am agățat de acest psalm. S-a pus la umbra celui atot puternic. E simplu, acei soldați, nu erau soldați, erau oameni înarmați. Acei oameni înarmați au intrat în jur, n-au intrat la noi. Când îți spun în jur, adică în jur, casele din jur. Dar n-au intrat la noi, e simplu, n-au văzut casă. N-ai cum să intri într-o casă care nu vezi, chiar dacă există, dacă nu vezi, n-ai cum să intri în ea. Și e logic ce zice Domnul Iisus aici. Mai întâi trebuie să vezi împărație și apoi vei intra. Acum, noi ne gândim a intra în împărație, așteptăm moarte. Unii consideră că intra în împărație, sunt creștini, merg la biserică, într-o zi o să mor și voi intra în împărație. Când Domnul Iisus zice, căutați împărația și toate celelalte vi se vor da, toate celelalte lucruri astea pământesc. Asta îți spune că împărația care ne spune să o căutăm, este o împărație care o căutăm și o găsim aici. Pentru că dacă era o împărație care o găsim după moarte, ne spunea, ok, trăiți frumos, oricum când muriți, intrați în împărație. Dar ne spune, căutați împărație. De ce? Pentru că împărație o găsim aici. Vedem împărație aici, adică a vedea înseamnă a înțelege. Când înțelegi împărație, când vezi împărația, când înțelegi principiile împărației, când înțelegi cum este structurat împărație, când înțelegi legile lui și principiile lui, atunci poți intra în sensul că vezi, înțelegi cum funcționează, poți intra, adică te poți bucura de principiile ei și de, cum să zic, avantaje și toate bunătățile care sunt în acea împărație. Deci nu aștepta să mor să intri în împărație. Trebuie să intri acum. Pentru că dacă înainte de boade n-ai intrat în împărație, nu intri după ce mor. Acum trebuie să intrăm. Acum trebuie să înțelegem împărație. Acum trebuie să-L avem pe Iisus. Cel care are, Fiul are viață, cel care nu are pe Iisus n-are viață. Să încetăm să ne agățăm prea mult asupra cum să zic, denominațiunile noastre. Acum câteva zile m-am dus la bunica, mulțumesc lui Dumnezeu, este în viață, și i-am spus, care este motivul pentru care Dumnezeu să te lasă să intri în cer? Și am zis, nu te mai agața de religia ta. Are și ea o religie creștină. Dar am zis, nu te agața de religia ta. Singurul care ne mântuiește este Iisus Hristos. Deci trebuie să ne asigurăm că l-avem pe El. Nu să ne asigurăm că sunt cu tare, sunt cu depisări cu tare. Asta e zero pentru cer. Sunt unii care se mândresc cu denominațiunea lor, ca și cum ei cred că denominațiunea lor în cer este pus așa, pe un tabel de aur și așa. Nu există așa ceva acolo. Dumnezeu cunoaște doar, Biblia nu zice Dumnezeu cunoaște denominațiuni, nu. Biblia zice Domnul cunoaște cei care sunt a Lui. Degeaba te mândrești cu denominația ta și nu citești niciuna aici. Pentru că le spun orice denominațiune nu mântuiește, Iisus doar mântuiește. Așa că trebuie să avem grijă să-L avem pe Iisus ca să avem viață. Ok. Multe lucruri care le revedem în această dimineață. Nici nu am citit textul care vreau să-l citesc. Dar în această săptămână, mâine o să încep să citesc din nou textul din Estera 3. O să mă opresc aici azi dimineața, dar e bine să mai vedem de unde am plecat
De ce studiem așa și în ce direcție mergem? De ce studiem așa? Pentru că vrem să vedem împărăție, ca să intrăm în împărăție. Uite, când Domnul Iisus, de exemplu, vorbește cu smochinul și smochinul s-a uscat din rădăcini, ucenicii sunt mirați. Ce face Domnul Iisus? Începe să le învețe principiul care a făcut acest lucru posibil. De ce? Ca și ei la rândul lor să intre în astfel de experiență. Pentru că până ei nu văd, adică nu înțeleg ce s-a întâmplat. Doamne, pomul s-a uscat. Până ei nu înțeleg ce s-a întâmplat, ei n-au cum să experimenteze și ei lucru asemănătoare. De aceea Domnul Iisus vine și zice, aveți credință în Dumnezeu, adevărat, adevărat vă spun, dacă cineva va zice și le explică principiul care l-a folosit, care oricine îl poate folosi, dacă îl înțelegi. Deci e important să vezi împărăție. E important să înțelegi principiile împărăției, legile împărăției. O să mă opresc aici astăzi. Mâine citesc textul din Estera și continuăm acest studiu. Dumnezeu să te binecuvânteze.